Să citim un cuvânt din Scriptură, așa cum îl găsim scris, în Apocalipsa, capitolul 3. Apocalipsa, capitolul 3 și vom citi de la versetul 1 la 6 inclusiv. Îngerul bisericii din Sardes scrie ei: Iată ce zice cel ce are cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu și cele 7 stele. Știu faptele tale că îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Veghează și întărește ce rămâne, care e pe moarte, căci n-am găsit faptele tale desăvârșite înaintea Dumnezeului meu. Adu-ți aminte, dar cum ai primit și auzit. Ține și pocăiește-te. Dacă nu veghezi, voi veni ca un hoț și nu vei ști în care ceas voi veni peste tine. Totuși, ai în Sardes câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Ele vor umbla împreună cu mine îmbrăcați în alb, fiindcă sunt vrednici. Cel ce va birui, va fi îmbrăcat astfel în haine albe, nu-i voi șterne nici de cum numele din cartea vieții și voi mărturisi numele lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor lui. Amin. Domnule Tată, slăvim numele Tău și vreau să-ți mulțumesc din toată inima că ne iubești așa de mult, încât ne vrei cu gelozie pentru Tine, să-ți aparținem numai Ție. Îți mulțumim de părtășia frumoasă de care ne faci parte și în dupămasa aceasta. Și te rog din toată inima, Doamne, vorbește-ne și prin cuvântul Tău. Aș vrea să mă curăț de tot ceea ce e lumesc, pământesc. Aș vrea să faci să uit tot ceea ce nu vrei să transmit, iar Duhul Tău cel Sfânt să se folosească de mine în vederea cercetării fiecarei inimi. Îți mulțumim că ne asculți rugăciunile. Amin. Vă rog să vă ocupați locurile. Am ridicat și privirea să mă acomodez cu ecranul de acolo, că dacă mă ajută băieții îmi va fi mult mai ușor decât să răsfoiesc Scriptura, pentru că aș vrea în seara aceasta să medităm asupra cuvântului lui Dumnezeu. Există în teologie un curs care vorbește despre biserică. Și cursul acesta are numele de eclesiologie. Acolo, în cursul acela, vorbim despre Biserica Universală. Și spune cuvântul lui Dumnezeu vis-a-vis de biserica aceasta universală că porțile locuinței morților nu vor putea birui. Și acum se pune problema cine face parte din biserica aceasta universală. Și eu vreau să vă spun că dumneavoastră și cei de pe Pilarilor și cei de la Stânca sunt chemați să facem parte din biserica universală. Dar cu durere spun că trebuie să spun tot adevărul Scripturii. Nu toți vor face parte din biserica aceea universală. Dar toți suntem chemați să facem parte din biserica aceea universală, care are, încă o dată spun, că porțile locuinței morților nu vor putea birui. Dar cursul acesta de eclesiologie mai vorbește și despre biserici locale. Și acolo cursul acela vorbește despre organizarea unor astfel de biserici locale, despre pericolele care pândesc biserica locală, despre felul cum se organizează și cum lucrează, cum se conduce o biserică locală. Ori despre bisericile acestea locale ne spune Sfânta Scriptură. Și aș vrea să vorbesc ceva despre biserica locală. Nu vreau să credeți că vorbesc despre biserica dumneavoastră, dar cu aceeași deschidere pot vorbi despre Biserica Betania. Este vorba despre o biserică locală. Îmi aduc aminte de vremea Revoluției. Știți, când a început Revoluția în Sibiu, deja s-a făcut o mare mișcare. A început la Oradea și după aceea imediat a venit și la Sibiu. Îmi aduc aminte, lucram aici, aproape de biserica dumneavoastră, la Arsenal, pe Bulevardul Victoriei, și când au început mișcările acelea, secretarul de partid îmi știa poziția mea și mă aveam tare bine cu el și a spus: acum, câmpene, du-te că a venit vremea voastră. Și într-adevăr, am venit în centru și erau acolo piața plină, exact așa cum la concerte, plină. Estimările erau că peste 10.000 de oameni.
Era altcumva configurată piața aceea, dacă vă mai aduceți aminte cei care sunteți așa ca mine, mai vechi. Era o statuie acolo și pe statuia aceea s-a ridicat un tânăr. Nu l-am văzut până atunci, n-a fost din biserica noastră, cred că nici dintre a dumneavoastră, dar s-a ridicat un tânăr și a spus: acum toți îngenunchem și spunem rugăciunea Tatăl nostru. Și mi-aduc aminte foarte bine, am avut mare curaj, mai ales că eram singur și nevastă mea era în America atunci și eram singur și am zis: băi, sunt revoluționar. Și m-am lăsat acolo și tânărul acela de pe statuie a spus: acum îngenunchem, era un pic de baltă, n-am mai ținut cont. Toți am îngenunchiat și am spus rugăciunea Tatăl nostru. Și acum, parcă mi se ridică părul pe mâini. Ce emoții au fost acolo. Și 10.000 de glasuri. Dumnezeu este cu noi. Ca la meci. Dar îl măreau pe Dumnezeu. Știți ce am spus atunci? Va veni vremea în care România se va întoarce la Dumnezeu. Procent mare, n-am avut curaj să zic că toată România, dar așa îmi venea să cred acolo. Toată România se va întoarce la Dumnezeu. Și într-adevăr, după Revoluție a fost acolo o vreme de har binecuvântat, că mi-aduc aminte că am avut un botez de 54 de persoane. Au trecut vremile, 30 de ani, și care este situația creștinismului în țara noastră? Frământările vis-a-vis de lucrarea Domnului cred că sunt în inimile fiecărui om care vrea binele țării noastre și a lucrării din țara noastră. Anul trecut am vorbit cu un prieten de-al meu pe care îl vizitasem în America și el mi-a spus: hai să te duc să vezi și o biserică mare. Și într-adevăr m-a dus într-o biserică foarte mare, 5.000 de membri. Și am văzut acolo o formă de organizare și tot ce trebuie într-o biserică mare. Și am rămas uimit. Acum, anul trecut mi-a dat telefon și mi-a spus alta, am vorbit alta și am spus: mai mergeți la biserica aceea? Și mi-a spus: nu mai merge, că s-a închis. Păi cum, o biserică de 5.000 de oameni? Da, nu mai funcționează. Acum vreau să vă spun că nu toți cei 5.000 s-au rătăcit și au abandonat calea credinței. Știți care e rânduiala acolo, de multe ori și la noi, mai există migrație de la o biserică la alta, dar de 5.000, care a fost cauza? Și mi-a spus așa: păstorul acela, care era un păstor cu renume, a plecat și odată cu el s-a risipit turma. Ori sunt pericole care pândesc bisericile locale. Și un astfel de pericol este ca biserica să fie legată de o persoană și când persoana aceea nu este, înseamnă că s-a distrus și lucrarea bisericii. Ori cuvântul lui Dumnezeu, vorbind despre Biserica Universală, ne spune că ăștia sunt ancorați în Domnul Iisus Hristos și în El este toată nădejdea. Ce se întâmplă în bisericile acestea locale? Sunt pericole. Am citit aici despre biserica din Sardes. Și am înțeles că și dumneavoastră ați trecut prin bisericile acestea nu de mult și am văzut că erau la vremea respectivă niște biserici foarte înfloritoare, biserici puternice. Vă pun o întrebare: unde sunt bisericile acestea? Vă zice în Asia Mică. Am avut și eu ocazia să mă duc în zonele acelea și nu mai e nicio biserică. Biserici locale care s-au dezvințat. Încă o dată vreau să subliniez faptul că nu vorbim despre Biserica Universală, că aia e a Domnului și aia e răspândită pe toată fața pământului. Dar asupra bisericilor locale sunt pericole.
Săptămâna trecută am fost la Oradea, Comitetul Comunității de Sibiu a fost invitat de Comitetul Comunității de Oradea la un schimb de experiență. Și am avut o părtășie frumoasă, 2 zile acolo, și am vorbit despre lucrarea Domnului. Cum merge lucrarea Domnului? Noi am vrut să învățăm de la frații noștri din Oradea, frații noștri din Oradea au zis că vor să învețe de la noi și noi ne-am simțit așa de mici, că știți că Oradea, BBSO, Biserica Fratelui Negruț, biserici mari, penticostale, foarte mari. Adevărul este că în Oradea este o lucrare foarte mare. Numărul credincioșilor este mult mai mare decât numărul credincioșilor din zona noastră. Dar în cele 2 zile am vorbit împreună și am constatat că ne confruntăm cu aceleași probleme care le au ei, le avem și noi. Și s-a pus problema cum stăm cu bisericile și adevărul este că la Oradea, cât și la Sibiu, sunt câteva biserici mai mărișoare, dar lucrarea Domnului nu este în progresie foarte mare, ci cu durere trebuie să spunem că este în regres. Acum n-aș vrea să vă spun despre situația fraților baptiști. Și totuși, la penultimul recensământ au fost identificați creștini baptiști 110.000. La ultimul recensământ, ce credeți? Cât a fost creșterea? De la 110.000 la 90.000. Deci în scădere. Și acum noi suntem tare optimiști și vrem totdeauna să punem lucrurile bune pe tapet. Și trebuie să spun că sunt și lucruri bune. Că realitatea arată că în perioada aceasta foarte mulți creștini, și mă refer la creștini baptiști, unde cunosc situația mai bine, au plecat în afară și au populat bisericile din Europa și trebuie să recunoaștem că bisericile s-au înviorat prin apariția creștinilor din România. Mai vreau să vă spun și hai să fim foarte deschiși, că am zis că Dumnezeul nostru este Dumnezeul adevărului și noi trebuie să spunem adevărul. S-au dus creștinii noștri misionari în Europa? Misionari, să facă mai mulți bani. Dar Dumnezeu a ținut cont și i-a folosit acolo și a înviorat bisericile. Asta e partea bună. Dar trebuie să gândim și uitându-ne realistic unde suntem. Vreau să vă spun că vin de la o biserică mică. Direct de la Slimnic vin aici. Știți câți au fost la biserică? 5 persoane. Frații din Oradea ne-au spus ce facem că sunt 30 de biserici în comunitatea de Oradea care au mai puțin de 10 membri. Și la un moment dat, bisericile acestea au fost biserici numeroase. Realitatea, care nu putem să o tăgăduim, este dată de faptul că de la bisericile astea mici, din satele limitrofe orașelor mari, tinerii au plecat la oraș. Asta e normalitate și au populat bisericile mari, în detrimentul celor care au rămas micuțe. Și se punea problema ce facem. Și ca imaginea să fie completă, ni s-au prezentat 2 fotografii a 2 biserici, frumoase, impunătoare, lângă Oradea, la câțiva kilometri. Foarte frumoase clădiri. Și spuneau frații, lacăt pe ele că nu mai sunt creștini acolo. Toți au venit la Oradea. Acum, care să fie pericolele care pândesc bisericile? Pentru că eu vreau să mă uit în Scriptură și dacă de bisericile astea 7 care erau proeminente la vremea respectivă ni se spune că au dispărut, care să fi fost problemele? Mă uit la biserica din Ierusalim. Noi dacă vrem să luăm ca model o biserică, o luăm biserica din Ierusalim, unde Domnul lucra cu mare putere. Și vă aduceți aminte, după înălțarea Domnului la cer,
lucrarea a fost preluată de ucenici și ucenicii au făcut o lucrare foarte frumoasă. Îl văd pe Petru stând în fața poporului și spune cu deosebită autoritate din autoritatea Duhului Sfânt: voi sunteți cei care ați omorât pe Domnul vieții. Nu este altă metodă de recuperare decât pocăința. Și un mesaj așa de tranșant face ca oamenii să fie cercetați, străpunși în inimă, ne spune cuvântul, și s-au botezat, știți câți? 3.000. La un botez 3.000. Dacă te uiți în Faptele Apostolilor, vei vedea că după câteva săptămâni, dacă facem noi așa o imagine de ansamblu, după câteva săptămâni, spune cuvântul lui Dumnezeu că numărul celor care au crezut și s-au botezat și au frecventat biserica asta din Ierusalim era 5.000 de bărbați, în afară de femei și copii. Faceți o estimare, nu știu cum e la dumneavoastră, noi am avut adunare generală, 60% sunt femei, 40% bărbați, faceți o coteală 15.000 la un moment dat, că după aceea iarăși mai dai 2 file în Scriptură, numărul a ajuns la 15.000. Știți ce s-a întâmplat? Și biserica asta numeroasă de 15.000 a ajuns să își subțieze rândurile. De ce? Pentru că a venit persecuția și i-a împrăștiat. Acum eu am citit despre biserica din Sardes și citind aici despre biserica din Sardes, cred că cea mai grea constatare care se face în toată Biblia este constatarea care o face Dumnezeu chiar: îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Ai reputație bună, ai reclamă bună, ești vorbit de bine de oameni, dar important este cum te privește Dumnezeu. Și aici spune cuvântul lui Dumnezeu: cel ce are cele 7 duhuri știu faptele tale, că îți merge numele că trăiești, dar ești mort. Încă o dată vreau să vă spun că nu e vorba despre Biserica Universală, că despre Biserica Universală tot Scriptura ne spune că porțile locuinței morților nu pot birui. Dar la o biserică locală s-ar prea putea să fie pericole. Să-ți meargă numele că ești mort, dar să-ți meargă numele că ești viu, dar ești mort. Că dacă ți-ar merge numele că ești mort și tu să fii viu, asta n-ar fi mare problemă. Și dacă mă uit în cele 7 biserici, nici pentru biserica din Laodicea n-au fost cuvinte tare măgulitoare. Ce îi spune bisericii din Laodicea? Ai pretenția că ești bogat, îți merge bine, că trăiești, dar te sfătuiesc să cumperi de la mine alifie pentru ochi și să nu ți se vadă goliciunea. Ai de grijă cum trăiești, pocăiește-te. Ăsta e mesajul care îl aduce în fața Scripturii. Dar revenind iarăși la biserica din Ierusalim, ce se întâmplă acolo? Vine prigoana și prigoana îi împrăștie, persecuția. De-a lungul timpului, biserica Domnului a fost persecutată și bisericile locale au fost persecutate. Cele 10 valuri de prigoană sunt cunoscute în istoria bisericii. Valuri de prigoană foarte grele, când mulți și-au pierdut viața. Dar ce rol a avut prigoana? A avut rolul prigoana ca să îi împrăștie pe creștini și creștinii au ajuns să meargă, au fugit de prigoană, trebuie să ne uităm și să fim sinceri cu noi înșine. Când a venit prigoana, creștinii s-au bucurat și acum omorâți-ne. Nu, și ne spune cuvântul că au fugit. Dar oriunde mergeau, creștinii aceștia îl mărturiseau pe Domnul și lucrarea lui Dumnezeu a ajuns până în zilele noastre, până la noi. Că dacă era acolo, să spunem, continua lucrarea, era foarte bine, se simțeau tare bine în biserica din Ierusalim. Cum să nu te simți bine când pastor este Petru? Când probabil în staful acela Ioan, cei care au umblat cu Domnul Iisus Hristos, când lucrarea prosperă așa de bine, cum să nu te simți bine? Dar a venit prigoana și a împrăștiat și a ajuns cuvântul până la noi, pentru că Domnul a pus în gardă ucenici și le-a spus: mergeți până la marginile pământului și propovăduiți Evanghelia. Prigoana a golit biserica din Ierusalim, dar cu un scop bun. A întărit biserica universală. Sângele martirilor, sămânța creștinismului. Apocalipsa 2, 9 și 10. Este vorba despre bisericile acestea din Asia Mică, pe care le avem în Apocalipsa.
Ce spune cuvântul lui Dumnezeu acolo? Știu necazul tău și sărăcia ta. Nu uitați, era vremea când biserica aceasta prospera. Dar prospera necazuri, știu necazul tău, sărăcia ta, dar ești bogat și bagiocora din partea celor ce se zic că sunt iudei și nu sunt, ci sunt o sinagogă a Satanei. Și următorul verset, nu te teme nici de cum de ce ai să suferi. Nu înseamnă că biserica nu are de suferit. Dar în suferință să-l prezinți pe cel care îți poartă de grijă și este cu tine în suferință. Și astăzi este așa de multă persecuție. Noi vorbim în istoria creștinismului de cele 10 valori de prigoană, dar vreau să vă spun că prigoana nu s-a terminat. Și astăzi când noi stăm așa de liniștiți, într-o încăpere așa de frumoasă, sunt frații ai noștri care sunt persecutați, care sunt întemnițați pentru credință și puși în fața morții. Multă suferință. Ce spune bisericii din Smyrna? Rabdă suferința, suferă și fii un învingător. Și astăzi așa de multă persecuție care aduce multă suferință. 1 Petru 5, 8 și 9. Cuvântul lui Dumnezeu ne pune în gardă. 1 Petru 5, 8 și 9 spune așa, că diavolul are în vedere ca să nimicească lucrarea lui Dumnezeu. Și ce face? Haideți să vă citesc. Ce face diavolul? Împotriviți lui tare în credință, știind că și frații voștri în lume trec prin aceleași suferințe ca și voi. Dumnezeul oricărui har care v-a chemat în Hristos Iisus în slava sa veșnică, după ce veți suferi puțină vreme, vă va desăvârși, vă va întări și vă va da putere să vă faceți neclintiți. Eram odată împreună cu un grup de lucrători și iarăși ne frământam ce am putea să facem să meargă lucrarea mai bine și să fie mai multă roadă. Și fiecare dintre noi ne-am dat cu părerea care mai de care mai bine documentați. Dar unul a spus așa, a rupt tăcerea, a intervenit în discuția noastră și a zis, băi fraților, să vă spun eu ce ne aduce mai aproape de Domnul. O persecuție. Și trebuie să recunoaștem, persecuția a strâns creștinii împreună, a lucrat la unitate. Vreau să vă spun că sunt unul care n-aș dori să vină persecuție. Dar aș vrea în libertate să fim foarte înțelepți și să slujim pe Domnul cu toată responsabilitatea. Deci ce a făcut ca bisericile să scadă din punct de vedere numeric, persecuția. Dar punctul acesta aș vrea să vă spun că are părți pozitive, că a întărit Biserica Universală. Acum aș vrea să ne uităm în bisericile acestea care au dispărut de pe harta lumii, să vedem care au fost problemele care au apărut acolo și astăzi nu mai sunt. Și astea sunt probleme cu care ne confruntăm și noi. Mă uit aici în bisericile acestea și văd multă învățătură falsă. Satan folosește învățătura falsă pentru a distruge biserica. Și acum vă citesc pentru că le luăm așa mai multe biserici să vedem ce s-a întâmplat în Asia Mică. Ce învățătură falsă a fost acolo și Duhul Domnului a adus atenționare. E vorba despre biserica din Pergam și aici în 2:14 zice așa cuvântul. Dar am ceva împotriva ta. Tu ai acolo niște oameni care țin de învățătura lui Balaam, care a învățat pe Balac să pună o piatră de potignire înaintea copilului lui Israel, ca să mănânce din lucrurile jertfite idolilor și să te dea la curvie. O învățătură străină. Și acum noi, care citim Biblia, care avem Vechiul Testament, imediat mergem în Vechiul Testament și vedem ce-i vorba despre Balaam acesta, ce învățătură aduce. Și vă aduceți aminte de istoria lui Balaam? Balaam este chemat de Balac să blestemă poporul lui Israel. Păi ăsta îl cunoștea pe Dumnezeu adevărat. Nici gând să aibă el să blesteme pe poporul Israel. Dar când s-a uitat la ceea ce îi oferă Balac, ce a zis Balaam? Hai să încerc.
Și știți istoria, citiți-o în Vechiul Testament. Deci este învățătura aceasta a lui Balaam. Cunoștea voia lui Dumnezeu, dar era dispus să o compromită prin bani. Compromis prin avantaje materiale. Și dați-mi voie să vă spun că și în zilele noastre este un mare pericol la compromis. Ori cuvântul lui Dumnezeu, și m-am bucurat că la timpul nostru de rugăciune s-a spus Dumnezeu este un Dumnezeu drept și are copii care seamănă cu El și suntem înfiați de El și trebuie să fim drepți, fără compromisuri. Și mă duc mai departe pentru că am spus că sunt pericol datorită învățăturilor false și tot în biserica aceasta mai este ceva. Pe Balac, ca să mănânce din lucrurile jertfiteilor. Tot așa și tu ai câțiva care de asemenea țin învățătura Nicolaiților. Și despre învățătura Nicolaiților ni se spune și în 2:15. Zice așa cuvântul lui Dumnezeu aici. Tot așa ai câțiva care țin de învățătura Nicolaiților și învățătura aceasta era și în biserica din Efes. Ai însă lucrul acesta bun, că urăști faptele Nicolaiților. Înseamnă că învățătura aceasta a pătruns și în Efes, dar efesenii au fost mai receptivi și au spus, asta e învățătură străină. Nu ne dedăm la ea. Acum, dacă despre învățătura lui Balac știm ceva pentru că avem referințe în Vechiul Testament, oare care e învățătura Nicolaiților? Păi, despre Nicolae avem ceva în Biblie. Păi avem ceva bun, zic eu. Când în biserica primară, despre care am vorbit, despre biserica din Ierusalim, s-a mărit numărul credincioșilor, au apărut și problemele, au ales cât 7 diaconi. Și unul dintre diaconi a fost Nicolae. Acum vreau să vă spun că am consultat mai multe materiale și unii spuneau că s-ar prea putea ca Nicolae acesta să fi venit cu ceva învățături străine. Eu personal nu cred. Dar am citit și altă ipoteză, cum că învățătura aceasta a Nicolaiților promovează o falsă învățătură, tolerând standarde morale la un grad limită. Și ce spunea învățătura aceasta? Pentru că asta e promovată de-a lungul timpului. Știi, Dumnezeu nu are treabă cu trupul, ci are treabă cu sufletul. Ori eu în trup pot să fac orice vreau. Pentru că Dumnezeu nu mântuiește trupul, că trupul acesta, ne spune Sfânta Scriptură, că va merge în pământ, omule din pământ, ești în pământ, te vei întoarce, ci Dumnezeu are de-a face cu sufletul. Ori învățătura asta spunea, sufletul e important, cu trupul pot să fac orice. Dați-mi voie să vă spun că învățătura aceasta este periculoasă. Este adevărat, suntem mântuiți prin har. Și Apostolul Pavel trebuie să corecteze o greșeală pe care o găsește în Corint. Și ăștia credeau că trebuie să facă fapte multe bune, că prin fapte pot fi mântuiți. Și Apostolul Pavel a trebuit să vină să le spună foarte tranșat, măi, mântuirea e prin har, nu-i prin merit personal, nu prin fapte ca să nu se laude nimeni. Și așa de mult s-au bucurat corintenii care au spus, ce bine, pe asta așteptam noi. Deci nu mai fac nicio faptă bună, pot să trăiesc oricum, că mântuirea oricum e prin har. Și mai ales că Apostolul Pavel venea și le spunea că harul lui Dumnezeu este așa de mare încât oricât de multe păcate ai fi făcut, Dumnezeu este Cel care le iartă și jertfa Domnului Iisus Hristos iartă toate păcatele. Este un adevăr incontestabil. Dar corintenii au spus, ce bine, așa ne place. Și a trebuit să vină Apostolul Pavel și să spună, este adevărat, mântuirea prin har, nu prin fapte. Dar ce să facem? Să păcătuim, să se înmulțească harul? Și răspunsul este unul singur, nici de cum. Că cel ce a terminat-o cu păcatul nu mai trăiește în păcat. Învățături false. 2 Petru 2:1-2. Se strecoară în biserică erezii nimicitoare, mulți învățători falși cu o învățătură periculoasă. Și
Și vreau să vă spun că o astfel de învățătură este la ordinea zilei și în zilele noastre, de aceea trebuie să fim foarte, foarte ancorați în Sfânta Scriptură, să vedem ce fel de învățături se promovează. 2 Petru 2, 1:2. În orod s-au ridicat și proroci mincinoși, cum și între voi vor fi învățători mincinoși, care vor strecura pe furișe rezii nimicitoare, se vor lepăda de stăpânul care i-a răscumpărat și vor face să cadă asupra lor o pierzare năpraznică. Mulți îi vor urma în destrăbălările lor. Un mare pericol este învățătură străină, învățătură periculoasă. Și dați-mi voie să vă spun că este așa de multă învățătură periculoasă în zilele noastre. Știți de ce descrezi bisericile? Știți de ce ne confruntăm cu astfel de probleme? Pentru că frământarea noastră a păstorilor în săptămâna asta a fost și legată de faptul că nu suntem ancorați suficient în Scriptură. Și dacă vine o învățătură străină, imediat o îmbrățișăm. Și mai ales o învățătură care gâdilă firea. Și dacă 3-4 urmăm o astfel de învățătură, imediat mai consemnăm o grupare. Imediat mai apare un grup, imediat mai apare o bisericuță. Știți că la ora actuală nici nu știm câte grupări sunt în Sibiu? Și atunci care să fie recomandarea? Ce să facem să nu cădem în pericolul acesta? Știți ce să facem? Trebuie să ne ancorăm în cuvânt. Și aici aș vrea să învățăm de la biserica din Bereia. Știți despre creștinii aceștia că se spune cuvântul lui Dumnezeu că aveau o inimă mai aleasă decât cei din Tesalonic. De ce? Pentru că mergeau acasă și cercetau Scripturile. Să vadă dacă ceea ce le spunea Apostolul Pavel este adevărat și este consemnat în Scriptură. Și nu uitați, era vorba despre Apostolul Pavel, care își câștigase o reputație extraordinar de bună. Și ei mergeau acasă și studiau Scripturile. La ultimul botez, la noi la biserică, a venit o familie care a spus, noi avem ceva cunoștințe biblice pentru că am urmat la Casa Regatului, la Martorii lui Jehova. Și au spus, am luat Biblia și am studiat-o și am văzut câteva neconcordanțe între ceea ce se spune și ceea ce se trăiește. Și am descoperit adevărul. Dar știi cum s-a descoperit adevărul acesta? Spunea fratele care s-a botezat, am citit Biblia de 3 ori și am studiat cu mare atenție, ca nu cumva să fiu dus în rătăcire. Dragii mei, multă învățătură falsă este și în ziua de astăzi. În 1 Timotei spune lui Timotei, ai grijă că vor veni cu învățăturile dracilor, dar tu să fii ancorat în cuvântul lui Dumnezeu, în dreptarul învățăturilor sănătoase, stăruiește asupra cuvântului la timp și ne la timp. Care să fie pericolele? Unul cu suferința și cu persecuția, e clar, aia nu depinde de noi. Dar mare grijă la învățătură falsă. Un alt mare pericol. Ne place, nu ne place, trebuie să-l recunoaștem. Pătrunderea lumii în biserică. Acum, în 1 Ioan, capitolul 2, versetul 15 și 16, știți ce scrie acolo? Nu iubiți lumea, nici lucrurile din lume, căci cine iubește lumea și lucrurile din lume, dragostea Tatălui nu este în el. Și versetul următor, și aici mare atenție. Căci tot ce este în lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și lăudărășia vieții, nu este de la Tatăl, ci din lume. Acum, dragilor, aș vrea să medităm asupra versetelor acestora. Sunt versete care le citim foarte serios și foarte clar.
Vine învățătura falsă, învățători falsi, și prin învățătura lor lărgesc calea. Ori cuvântul lui Dumnezeu îmi spune foarte clar că spre cer există o cale și nu-i foarte largă. Și există o poartă care nu-i foarte largă. Și ce se întâmplă? Diavolul, prin învățătură falsă, vine și lărgește poarta, dar calea e tot îngustă. Și dacă e poarta mare cu telecomandă, ce faci? O iei pe arătură, că calea tot îngustă-i. Mai avem un verset care ne ajută. Zice aici în Roman, capitolul 12 cu 2. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită, că s-ar prea putea să ajungi în situația să nu mai deosebești bine voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Dar care e chipul veacului acestuia? Și eu vreau să vă spun că aici am înțeles destul de superficial. Când vorbim să nu iubim lumea, la ce ne gândim? Imediat cei în vârstă se gândesc la ăștia tineri și zic, mei, la îmbrăcăminte. Oare să fie numai la îmbrăcăminte? Eu mi-aduc aminte când eram noi tineri. Și atunci erau problemele alea și atunci erau tot versetele astea. Și nu știu dacă cei care sunteți ca mine știți că exista o cântare care se cântea acolo. Pantalonii evazați nu sunt binecuvântați, cu freză și perciuni nu vă face rugăciuni. Și din astea, nu? Vi le aduceți aminte. Acum n-aș vrea să credem că numai la asta se referă cuvântul lui Dumnezeu când zice să nu iubim lumea. Cu toate că n-aș vrea nici să credeți că nu sunt de acord și cu o ținută corespunzătoare, că la asta suntem chemați. Dar aici e foarte clar că avem o normă. Să nu te potriviți chipului veacului acesta. Care e norma? Într-un chip cuvincios. Că vreau să ținem cont și de contextul cultural. Un chip cuvincios îi la noi în România, un chip cuvincios în America, nu poți să faci niște reguli aici foarte stricte, dar un chip cuvincios. Și aici trebuie să înțelegem care e chipul ăsta cuvincios. Cred că fiecare dintre noi avem bunul simț să vedem, ăsta e un chip cuvincios. Deși și aici mai trebuie să înțelegem. Iarăși un exemplu personal vi-l dau. Nu de mult m-am dus să cumpăr un costum. Și pentru că aveam pile la Dumbrava, un fratele la biserică, a zis aici, ăsta e un costum frumos, nici scump, că zice acolo, nu cu haine scumpe, nici scump, dar e bun și material bun și bun, l-am luat așa și niște pantaloni cu o jumătate de metru mai mare, dar nu e nicio problemă, nu e nicio problemă că avem aici un atelier și imediat să-l face, avem atelier și m-am dus acolo la atelier. Când eram acolo la atelier, era și o domnișoară cu mama și ea își cumpărase o fustă tare frumoasă. Și fata a zis să-mi tăiați jumătate din ea. Și am zis, uite, înțelepciune, vrea la un preț de 2, să facă 2 fuste. Dar nu, că de aici se face. Și, mama, dragă, te rog eu frumos, măcar o palmă, lasă o palmă mai mult. Mama, eu știu cum e, cuvincios. Croitoreasa, dragă, strângi materialul. Nu iasă bine. Nu, ăsta e, dragii mei, cred că și la domeniul acesta trebuie să avem grijă. Că zice că am fost înfiați și aparținem lui Dumnezeu. Dar nu numai atât, ar fi prea puțin lucru când ne spune cuvântul lui Dumnezeu să nu iubim lumea. Pentru că, ia uitați-vă, mai pune o dată, 1 Ioan 2 cu 16, să vedem la ce se referă mai mult, că n-ar fi foarte greu să mă îmbrac și dacă mă îmbrac așa că ajung în rai cu un costum care, spun frații în vârstă, căci tot ce este în lume, aici aveți grijă. Pofta firii pământești, cu asta avem de a ne lupta. Care-i pofta firii pământești? Dacă te uiți acum în Galateni, capitolul 5, vei vedea acolo că pofta firii pământești își arată consecințele și sunt acolo o grămadă de păcate.
Noi imediat sărim la roada Duhului, dar înainte de roada Duhului zice că roada firii pământești, firea pământească își arată colții. Firea pământească ai de luptă împotriva firii pământești. E foarte important ce hrănești. Hrănești lucrurile Duhului sau hrănești firea pământească? Eu am învățat și deja știu toți că eu am învățat ce înseamnă firea pământească. Eu încă îmi fac schițe așa ca la școală, cum fac elevii când copiază. Dar lucrând la o predică am scris așa, s-a terminat rândul și o trebuie să scriu firea. Știți să despărțiți firea? Cum se desparte firea? Firea. Asta am înțeles. Și de atunci știu foarte clar ce trebuie să am ce luptă am. Cu răutatea. Pentru că Duhul zice, fi bun. Și firea zice, dă-i, răspunde-i, invidiază. Când vorbim despre lucrurile lumii, să știm că avem de-a face cu firea pământească. Dar mai spune ceva acolo foarte important. Pofta ochilor este păcatul acesta care intră prin privire. Și vreau să vă spun că avem mare lucru cu privirea. La ce ne uităm noi toată ziua? Ce alimentăm noi? Cu ce ne alimentăm? Și pofta ochilor a fost pericol încă de la început. Este așa mare har că Dumnezeu ne-a dat vedere. Dar este foarte important la ce privim. Că dacă ne uităm încă de la prima pereche, știți ce a făcut Eva? A văzut că pomul era plăcut ochilor. Și mai zice că ochiul nu se satură de privit. Și mare atenție, aici e vorba și despre tineri, și despre mai puțin tineri, și chiar despre cei în vârstă. Aveți de grijă la pofta ochilor. Și aici avem foarte multe exemple în Scriptură. Vă aduceți aminte de David cu Batșeba? Vă aduceți aminte de Acan? Tragedia a venit din pofta ochilor, a dorit. Materialismul are de a face tot cu pofta care vine prin văz. Ochii văd, inima cere, cumpărături necontrolate, obsesie pentru lucruri scumpe, invidie, dacă celălalt are, păi și eu trebuie să am. Dacă unul și-a cumpărat o mașină tare, păi nu mă las mai prejos. Că aminte, era la vărul meu și acolo în Phoenix, dacă vrei să vezi mașini scumpe, du-te la frați. Și am zis, mă, cum se face că voi aveți tot mașini tari? Păi zic, mai aici la noi, dacă fratele meu și frate de credință și-a luat o mașină, eu trebuie să-mi iau alta. Și am spus, de aia ți-ai luat una decapotabilă acum. Și o să știi că ai dreptate. Vrei să ai, dacă are ăsta, să am și eu. Dar mă întreb eu de ce n-ai urma să ai lucrurile spirituale și să-l vezi pe celălalt că e mai spiritual ca tine, să dorești și tu acea spiritualitate. Spune în psalm, nu voi pune nimic rău înaintea ochilor mei. Și apoi alt aspect, vorbim despre lume, pofta firii pământești, pofta ochilor și mai e ceva aici, lăudăroșia vieții. Păi ca mine nu-i nimeni, competiție, dorul de a fi văzut, admirat, respectat, aplaudat, aroganță și mândrie, mândrie în posesiuni, în realizări. Și aici iarăși v-aș putea da multe exemple. Vă aduceți aminte de un împărat pe care ne-l prezintă Scriptura. E binecuvântat de Dumnezeu și el se duce acolo pe veranda lui sau nu știu unde s-a dus și a văzut, măi, ce înțelepte, ai multe, ai o grămadă. Ești cel mai mare. Și ce zice Dumnezeu? Vrei să-ți arăt cât ești tu de mare? Și l-a lăsat și a ajuns să pască iarbă ca vitele. E vorba despre Nebucadnețar. Mândrie în posesiuni,
fariseul și vameșul. Vă aduceți aminte, fariseul? Doamne, îți mulțumesc că eu nu sunt ca vameșul acesta. Și eu postez de 2 ori pe săptămână, chiar și cu lucrurile spirituale. Poți să ajungi într-o ipostază greșită. Eu sunt mai bun decât el, nu vezi, eu mă duc la rugăciune, eu mă duc și la biserică, eu nici nu lipsesc, eu și dau la colectă. Aș vrea să învățăm de la vameș, Doamne, ai milă de mine, păcătosul. Care sunt cauzele? Învățătură greșită care te duce și la practică greșită, care lărgește calea, care face să te armonizezi cu lumea. Dar dacă m-ați întrebat care ar fi cea mai mare problemă cu care suntem noi confruntați, ar fi indiferența. Indiferența. De ce oare batem pasul pe loc sau mergem în regres? Pentru că nu avem așa mare pasiune pentru Domnul Iisus Hristos. Ne mulțumim că ne-am mântuit, ne mulțumim că suntem copii al lui Dumnezeu și după noi, potopul. Ori cuvântul lui Dumnezeu ne arată o altă strategie, o altă abordare. Să ai pasiune pentru Domnul. Și când ai pasiune pentru Domnul, ai pasiune și pentru semenul tău, pe care îl dorești să fie și el fericit, să moștenească cerul împreună cu noi. Un frate s-a întâlnit cu un brembur din biserică și l-a întrebat: mă, nu te-am mai văzut de mult la biserică? Și el zice: da, frate, dar eu nu mai vin la biserica dumneavoastră, eu mă duc la cei neinteresați. A vrut să zic că mă duc la cei neînregistrați. Și nici nu știa ce era și a zis: mă duc la cei neinteresați. Și vreau să vă spun că de multe ori mergem la cei neinteresați. S-a făcut o statistică și s-a arătat că în bisericile noastre, și îmi place să cred că nu e în biserica aceasta, știți cât procent sunt frații interesați de lucrarea lui Dumnezeu și implicați puternic în lucrarea lui Dumnezeu? 20%, 80% consumatori. Aș vrea să cred că nu e adevărat la noi în biserici, dar o statistică așa arată. Ori Dumnezeu ne cheamă să fim interesați de lucrarea lui Dumnezeu. Și când ești interesat de lucrarea lui Dumnezeu, atunci te uiți și la conduita ta. Am auzit ceva tare interesant chiar acum, recent. Ați auzit de John Wesley, nu? Marele predicator, pe care Dumnezeu l-a folosit foarte, foarte mult și în urma lucrării lui foarte mulți, mii de oameni s-au întors la Dumnezeu. A avut o biserică tare numeroasă la un moment dat și constată că lucrarea bate pasul pe loc. Și a zis: ce se întâmplă? Se întâmplă ceva aici. Și a luat măsuri. Și în anul 1741, John Wesley a dat afară din biserică, a exclus din biserică 64 de credincioși. Și vreau să vă spun motivele care au condus ca oamenii aceștia să fie dați afară din biserică. 2 au înjurat, 17 s-au îmbătat, 2 au vândut băuturi, 3 au fost excluși pentru ceartă, 1 și-a bătut soția, 3 au fost excluși pentru minciună, 4 pentru vârfă, 1 pentru lene, că nu muncea, 2 pentru că au lipsit de la biserică. Și acum are atenție: 29 pentru neimplicare în biserică. Acum s-a uitat acolo și a spus: măi, trebuie să facem ceva, nu mai merge lucrarea bine, care să fie cauza? Și s-a uitat acolo și a identificat lucrurile acestea. Acum eu dacă v-aș întreba din toate astea, care e cea mai gravă? Am întrebat undeva la o biserică și surorile imediat au zis:
ăla care a șopătut nevasta, ăla trebuie dat afară din biserică. Și ăla trebuie dat. Dar ce ai face cu ăștia care bârfesc? Îi tolerezi? Dar pentru ăștia care n-au spus adevărul întreg, îi tolerezi? Dar pentru cei 29 care nu sunt implicați, ce faci cu ei? Dragii mei, dacă ne cheamă Dumnezeu la ceva, ne cheamă să ne implicăm, să nu fim indiferenți. Adevărul este că mulți și-au pierdut dragostea dintâi, dar nu scrie acolo că și-au pierdut dragostea dintâi. Știți cum scrie la Efes? Când se trage semnalul de alarmă. Dar ce am împotriva ta este că ți-ai părăsit dragostea dintâi. Una este să pierzi și alta e ca să părăsești. Nu știu, dintre dumneavoastră, care v-ați pierdut ochelarii. Una e să-i pierzi și alta e să-i părăsești, să-i dai cămara încă tu vezi. Sesizați diferența. În Laodicea spune, starea căldicică, asta este condamnabilă. Și am putea o transpune în cuvinte românești. Știi, merge și așa, las că merge și așa. Cum se manifestă indiferența? Păi, are câteva lucruri evidente, care îți poți da seama dacă ești indiferent sau nu. Nu-ți mai place predica. Și dacă nu-ți mai place predica, automat nu-ți mai place predicatorul. Nu știu cum e la dumneavoastră, dar noi avem planificare. Și mai nou, frații neimplicați se interesează cine e astăzi. Și dacă e Ghiță, nu mă duc. Ăsta e primul pas în care poți să dai că ești indiferent. Păi tu te duci să asculți cercetarea din partea lui Dumnezeu, asta nu contează prin cine ți-o aduce Dumnezeu. Dacă nu-ți mai place predica, nu-ți mai place predicatorul, nici cântarea nu-ți mai place. Păi ăștia-s cântări, nu-ți mai place cântarea. Și ai o grămadă de obiecții. Vrei să ți se facă cum îți place ție. Ori la capitolul acesta dispute ori fost și nu se vor încheia niciodată. Dar apreciază că nu toți au gusturile ca tine. Și ce e mai grav, nu-ți mai place nici rugăciunea. Ce atâta rugăciune? Eram cu un grup de tineri și ne-am rugat un pic mai mult și unul dintre ei, așa, care mai și permite, că am pretenția că sunt prieten cu ei, ce ne rugăm așa mult ca pentecostalii? Dragii mei, când nu-ți mai place rugăciunea, după aceea nu-ți mai place nici cuvântul. Știi la ce constatare am ajuns? Și vă spuneam că e ceva proaspăt acum, de aia am și gândurile astea care au venit din partea mai multor păstori. Noi am neglijat și cuvântul lui Dumnezeu. Noi când avem botez, totdeauna îi întrebăm despre cuvântul lui Dumnezeu și în ultima vreme nu mai avem curaj să întrebăm, ai citit Biblia? Și zicem, ai citit Noul Testament? Și toți spun, da, acum sunt în curs de citire. Unde ai ajuns la Matei? E bine. Dragii mei, am spus despre pericolele învățăturilor greșite, învățători falși. Cum poți să constați dacă o învățătură e falsă sau adevărată? Că dacă nu ești ancorat bine în cuvântul lui Dumnezeu, tot ce vine din afară și mai arată și ceva mai care place firii pământești, nu, că și firea pământească e tot la pericole. Atunci îmbrățișăm. După aceea, lipsa de interes, participarea mai rar la biserică, dar lipsa de interes se vede și în lipsa creșterii spirituale. Întreb, care părinte ar fi mulțumit, chiar dacă bebelușul e așa de drăgălaș, să rămână bebelușul în starea aceea
o grămadă de timp. Fiecare părinte are pretenția copilului să crească. Știți cum putem crește din punct de vedere spiritual? Și aici neapărat vreau să îmi ajutați, ca să se vadă tot, să citiți toți, să vedeți și să gândim acasă mai mult. Efeseni 4, 11 la 16. Suntem chemați să creștem. Și ne-a dat Dumnezeu toate modalitățile și tot ceea ce avem nevoie ca să putem crește. Și zice așa, și El i-a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști. Pe aici, mai bine se vede acolo. E bun ecranul ăsta mare să se vadă, dar să-l punem în inimă și să-l împlinim. Pe alții păstori și învățători și acum să vedeți de ce. Pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului lui Hristos, până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului lui Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos. Care dintre noi am ajuns acolo? Ca să nu mai fim copii, plutind încoace și încolo purtați de ceea ce vorbeam eu, pericole, purtați de orice vânt de învățătură, prin viclenia oamenilor și prin șiretenia lor în mijloacele de amăgire, ci credincioși adevărului în dragoste, să creștem în toate privințele ca să ajungem la Cel ce este capul Hristos. Cum poți să crești? Păi cum crește un copilaș? Are nevoie de hrană, are nevoie de soare, are nevoie de lumină, asta are nevoie și creștinul spiritual. Avem noi o cântare, te ridici sau cobori? Te întreb de 2 ori. Cum mai ești? Acum, adevărul este că noi, pe măsură ce îmbătrânim, ne micim. Eu m-am uitat în livretul militar și când am fost în armată am avut 1,72 m. Și acum vreau să vă spun că am 1,70 m. Ce s-a întâmplat? Reacție normală, am îmbătrânit. Dar acum în cele spirituale trebuie să creștem. Cum ai crescut? Vă mai spun ceva și închei. Îmi aduc aminte, am început clasa 1. Și în clasa 1, știți, nu știu dacă se mai procedează așa, dar ne punea așa, mai ales la educație fizică, în scara, nu o spun eu, a spus-o voi, așa, de la cel mai mare la cel mai mic. Știți? Eram cel mai mic. Nu îmi plăcea deloc, cel mai mic. Am venit acasă și m-am pus la ușă și am făcut un semn la tocul ușii. A doua zi m-am dus repede să văd, am crescut? N-am crescut. Am mai trecut un pic, m-am dus și am văzut, m-am crescut un pic. Acum, așa și în ceea ce privește creșterea spirituală, să nu crezi că vei crește spiritual așa dintr-o dată ca făt frumos. Dar etapă cu etapă, să nu te mulțumești cu puțin. Și vreau să vă spun, spre bucuria mea, în clasa 4-a, n-am mai fost cel mai mic. Am mai avansat puțin, vreo 2-3 i-am depășit și m-am bucurat tare mult. Ori în ceea ce privește lucrurile spirituale, suntem chemați să creștem. Doamne, ajută-ne la acesta. Și ajută-ne, Doamne, să fim ceea ce Tu dorești să fim. Să facem voia Ta. Dragilor, am vrut în seara aceasta să vedem că suntem pândiți de fel de pericole. Dar să nu deznădăjduim. Dați piatra la o parte. Vă zice, măi, asta e starea bisericii din urmă. Este adevărat. Că așa spune, în vremurile din urmă vor fi vremuri grele. Mulți vor fi așa, dar nu toți. De ce n-am face parte din grupul celor puțini care trăim așa cum vrea cuvântul lui Dumnezeu? Și la aceasta mă rog, Doamne ajută-ne să fim ceea ce trebuie să fim. Și bisericile noastre locale să fie biserici puternice. Dar nu uitați să fim atenți la pericole. Amin.